Bine ați revenit la Echilibru! Astăzi vorbim despre atașament și autenticitate. În ce fel se influențează una pe alta? Poate părea cu un pic contradictoriu să ne gândim că atașamentul influențează autenticitatea, dar dacă stăm puțin să ne gândim, vom observa că, în general, la întrebarea cine ești tu, avem tendința să răspundem cu statutul profesional sau poate cu statutul familial sau social. Întotdeauna, la vârstă de adult, când primești o întrebare de genul cine ești tu, îți vine să răspunzi altceva decât cine ești sau, mai degrabă, o parte din cine ești. Acest lucru se întâmplă pentru că atașamentul primar nu a fost creat pe o bază esențială. Atașamentul primar se referă la dragostea, conținerea, acceptarea și validarea pe care o oferă persoana de îngrijire, de obicei părintele, copilului. Copilul nu se naște gol de idei, de principii, de nevoi. El se naște cu un potențial stabilit genetic, prin care are nevoi, nu doar de îngrijire, ci are nevoie și de acceptare. Copilul doar este și are dreptul să existe. Copilul nu are nevoie să se facă iubit sau să-și merite iubirea în fața părintelui, ci pur și simplu el există. Acum, părintele este important să-și fi dorit copilul înainte. Și este important ca rolul de părinte pe care îl exercită, fie el de mamă sau de tată, să fie conform nevoilor sale de a împărtăși și de a conține, de a valida pe altcineva. Să fii părinte nu înseamnă să fii un etalon de educație, nu înseamnă că trebuie să-ți transformi copilul în tot ce nu ai fost tu vreodată, dar ți-ai dorit pentru copilul tău. Cumva asta este cea mai uzuală greșeală pe care o fac părinții. Nu este de condamnat, pentru că fiecare dintre noi a avut speranțe, dorințe, scopuri, lucruri pe care poate nu a reușit să le obțină în viața de zi cu zi, în viața sa pe care și-a creat-o din diverse contexte. Însă, atunci când facem un copil și când proiectăm asupra lui dorințele noastre, din start condamnăm copilul să fie altcineva decât este. Nevoia copilului de acceptare și de conținere conformă cu ceea ce este, adică pe autenticitate, este reală și este instinctuală. Copilul simte dacă părintele îl apreciază sau nu, dacă îl iubește sau nu. Tipul de atingere pe care îl oferă părintele sau dacă îi oferă, pentru că sunt și părinți care evită să țină copilul în brațe sau să-l mângâie și atunci cumva pielea și memoria emoțională a copilului contorizează lipsa atingerilor și o înregistrează ca fiind o respingere, un nu merit. Nu merit atenția părintelui meu, nu merit iubirea părintelui meu. Această interpretare pe care o oferă copilul este conformă nivelului de dezvoltare. Cu cât este mai mic copilul, pentru că am auzit din partea părinților și expresii de genul este prea mic ca să-i explic. Da, este prea mic ca să-i se explice ceva, însă acest lucru nu înseamnă că el nu știe sau nu înțelege, pentru că modalitatea de cunoaștere a copilului este prin piele, este prin simțuri. La nivel intuitiv vă puteți da seama foarte ușor dacă mama este nervoasă sau părinții se ceartă în prezența copilului, copilul plânge și este speriat. Nu pentru că ar ști de ce se ceartă părinții sau că ar anticipa un potențial periculos pentru el, ci pur și simplu pentru că simte emoția. Simțind emoția și neavând un nivel neurologic foarte dezvoltat să trieze între ce este amenințător, bun sau rău pentru el, copilul le ia pe toate de-a gata.
Astfel, modalitatea în care se comportă părintele la nivel fizic cu copilul este pentru copil un dat ca ceea ce merită și este normal. Dacă un părinte este rece cu copilul său învață că nu merită. Nu merită iubire, nu merită conținere. Dacă părintele îi cere copilului ca să facă lucruri, să-i câștige iubirea și aprecierea, copilul de asemenea înțelege că nu merită și că nu este suficient de bun. Chiar dacă părintele îi spune verbal, ești bun, ești extraordinar, dar în plan fiziologic, fizic, evită să-l atingă, să-l conțină când are momente dificile sau are stări emoționale negative, îi transmite un mesaj contradictoriu. De genul, ești bun numai când faci ce trebuie, altfel nu ești bun sau nu ești suficient de bun pentru mine. Tipul acesta de atașament, pentru că sunt mai multe tipuri de atașament, este atașamentul anxios, în care părintele este oscilant, când îl iubește pe copil, când nu îl iubește și îl respinge pe copil și atunci copilul îl învață să se teamă de iubire sau să se teamă să aibă încredere în cineva, pentru că orice deschidere și orice vulnerabilizare poate aduce un pericol, o deznădejde și o respingere. Mai este tipul de atașament rece, prin respingere, iar copilul învață că orice ar face nu este suficient de bine și nu trebuie să aibă emoții. Trebuie să-și păstreze pentru el toate trăirile. Mai este și tipul de atașament securizant, în care părintele este conținător și ofertant față de copilul său, iar în aceste condiții copilul se dezvoltă armonios. Este normal să aibă și trăiri negative, este normal să aibă și păreri contradictorii. Însă, atât timp cât părintele nu este conținător decât verbal sau poate mental, copilul se va feri să le manifeste. Ceea ce conduce către crearea unui eu fals. Copilul ajunge să creadă despre sine lucruri care nu sunt adevărate, ci sunt numai ceea ce i s-a spus sau i s-a transmis. Cea mai rea situație este când îi se spune ceva și îi se transmite altceva. Îi se spune, ești bun, dar nu este băgat în seamă. Și atunci, la ce să mai fie bun? Pentru că nu putem nega faptul că orice copil în copilăria mică până mult undeva la 20 de ani, tot ceea ce face pentru aprobarea părintelui și pentru a-l vedea pe părinte mulțumit. Mulțumirea părintelui înseamnă pentru copil validarea însăși existenței lui. Practic îi dă voie să existe. Astfel și copilul își stabilește niște limite reale de data aceasta, nu doar verbale, despre ce are voie și ce nu are voie să facă, despre ce este bine pentru el și ce nu. Este greșit să cerem unui copil de școală primară să spună ce își dorește să facă, pentru că nu știe, în mod real nu știe. Iar de cele mai multe ori răspunsurile vor fi pe ce știe că își dorește părintele să audă. De asemenea, tendința de a face pe plac celorlalți tot așa se naște, prin raportarea părintelui care așteaptă ca propriul copil să facă ceva bun pentru el. Sună egoist. Pe de altă parte, toți părinții au tendința să facă acest lucru, să-i ceară copilului să se comporte într-un anume fel. Să nu se înțeleagă greșit că trebuie să lăsăm copilul să facă orice, pentru că acolo intrăm pe zona de neglijare. Adică este o zonă în care copilul forțează părintele la o reacție. Copilul are nevoie de siguranță și de limite, pentru că doar așa se poate simți în confort. Doar așa știe ce îl mulțumește realmente pe părintele său și ceea ce este bine să facă. Și tot așa se și construiește. Cum să avem adulți autentici atât timp cât avem copii cu minți și ascultători? Copii care trebuie să aibă note mari ca să se compare cu vecinii sau copii ale căror părinți nu spun nu mi-e rușine cu tine.
nu spun sunt mândru de tine, ci dimpotrivă se axează mai mult pe a fi sau a nu-i fi rușine cu copilul său. A spune nu mi-e rușine cu tine presupune că ideea de bază a fost că ar putea să-mi fie rușine cu tine. Și totul depinde de ce faci tu. Ce faci tu mă face pe mine, ca părinte, să fiu într-o postură proastă. Astfel, copilul este anxios pentru că nu știe, în primul rând, ce l-ar mulțumi pe părintele său, în al doilea rând, trebuie să mulțumească pe toată lumea în jur, care, la rândul său, să-l mulțumească pe părinte. Astfel, introducem copilului sentimentul de vinovăție și de rușine, fără să ne dăm seama. Autenticitatea nu mai există. Ba chiar la un moment dat, copilul crescut, ajungând la adolescență, unde mai începe să realizeze niște lucruri, își pune întrebarea, până la urmă, eu cine sunt? Sunt ce vrea părintele meu? Sunt ce vrea societatea? Dar eu ce vreau? Și până la urmă, cum este cel mai bine? Ajung să fie adulți maturi care nu știu cine sunt și se raportează în permanență după modelul părinților săi la ceea ce au. Se descriu ca fiind profesiile lor sau bunurile pe care le au sau statutul socio-profesional. Ei bine, nu despre aceasta este autenticitatea și autenticitatea nu înseamnă nici să fii împotriva celorlalți. Nu ești mai autentic dacă ești invers sau faci ceva ce nu este moral, doar ca să atragi atenția. Nu este bine nici foarte cu minte și foarte norme, nu este bine nici împotriva lor. Deci întotdeauna varianta de echilibru este cea mai bună. Pentru că autenticitatea înseamnă să fiu în armonie cu mine. În primul rând înseamnă un proces de cunoaștere interioară, să știu ce este al meu în mod real, ceea ce mă reprezintă și ceea ce am preluat de la părinții mei, de la societate, de la educație, norme, reguli, principii și valori. Îmi aleg dintre toate acestea ceea ce mă reprezintă pe mine, ceea ce mă face să mă simt confortabil și în pielea mea. Iar apoi se construiește identitatea de sine în mod autentic. Să fiu autentic înseamnă să-mi asum identitatea mea și să mă manifest în fața celorlalți așa cum sunt. Chiar dacă așa cum sunt presupune să fiu uneori și vulnerabil. Pentru că vulnerabilitatea este capacitatea de a fi rănit, iar acesta este un lucru foarte bun. Poate părea cumva contradictoriu ce am spus acum, dar capacitatea de a fi rănit presupune să am sensibilitate și presupune să am și capacitatea de a iubi. Nu pot să iubesc dacă nu pot fi rănit. Și până la urmă, doar vulnerabilitatea este cea care ne ajută să creștem, să ne dezvoltăm, să ne facem relații trainice și să ne construim o viață sănătoasă. Vă mulțumesc că ați fost astăzi alături de mine și până data viitoare rămâneți în echilibru.